Povestea de viață a unei femei minion a ajuns subiect de film documentar, a cărui premieră urmează să aibă loc peste câteva luni. Liliana Mării este o adevărată inspirație pentru multă lume, iar filmul vine să arate tuturor că nimic nu este imposibil. Regizorul Roman Gațcan este la primul său film documentar și speră ca producția să aibă succes internațional. Energică și gata să facă lucruri mărețe. Așa am cunoscut-o pe Liliana Mării, o femeie de 45 de ani care, deși are o statură de doar 130 de centimetri, mereu tinde să fie la înălțime. Femeia povestește că a simțit de mic copil privirile mai speciale ale celor din jur și asta pentru că din cauza unor afecțiuni nu s-a dezvoltat corespunzător. Eu vedeam că cei din familia mea sunt mai înalți, dar și asta bine mă deranja, că eu și la grădiniță când mergeam, vedeam că copiii sunt mai înalți ca mine, nu sunt ca toți. Și asta îmi puneam întrebări și o întrebam pe mama. Asta nu a împiedicat-o să-și atingă scopul de a trăi toate pasiunile și visele vieții, chiar dacă a trecut deseori prin momente dificile. Au fost momente când am fost discriminată, au fost momente când pot să neg chestia asta, dar au fost momente când chiar am fost încurajată și mi s-a dat aripi să merg mai departe. Licențiată în drept cu masterat în psihologie, Liliana este foarte activă și implicată în numeroase proiecte. Unul dintre ele este și proiectul artistic Vocea Tăcerii în format hand show. Vreau să mă întrebi în șoaptă lângă lucrul de la poartă când să mă aștepți cu pâine caldă din cuptor. Aceasta este doar o parte din povestea de viață a Lilianei, care de curând a fost transpusă într-un film documentar, a cărui premieră urmează să aibă loc peste câteva luni. Scopul care a fost că am acceptat să fiu filmată, să încurajez pe alții. Asta e, nu că viața mea, dar să încurajez pe alții, pentru că, într-adevăr, da, sunt greutăți, dar trebuie să mergem prin greutăți spre stele. Inițiativa de a face cât mai cunoscută viața Lilianei aparține regizorului Roman Gațcan. Ideea i-a venit în timpul unui training la care mai mulți tineri cineaști au fost instruiți în documentarea și realizarea producțiilor despre problemele sociale și promovarea drepturilor omului. Eu am dezvoltat un concept. Era Liliana, era colectivul ei artistic Vocea Tăcerii, ceea ce e un hobby a ei, care s-a transformat în ceva mai mult decât hobby și cumva pe baza asta eu am început. Eu am mers la o repetiție a Lilianei cu colectivul Vocea Tăcerii. Atunci foarte simplu mi-a apărut și titlul filmului, pentru că era Vocea Tăcerii, era Liliana și vocea Lilianei mi s-a părut absolut natural. Roman Gațcan produce primul său film documentar de lungmetraj. Mi-a plăcut foarte tare că deseori multe lucruri în cadru se întâmplau mai bine decât eu mi-am imaginat. Roman Gațcan speră să cucerească publicul din mai multe țări ale lumii, mai ales că documentarul poate motiva în mod deosebit oamenii să depășească multe greutăți ale vieții. Pentru oameni, dacă o să vadă acest film, ei pur și simplu o să-și dea seama că el nu ai scuze să nu mergi înainte. Adică care scuzele tale, tu la tine fiind tot ok și tot normal și fiind sănătos și fiind ca și toți, adică tu nu ai scuze să nu mergi înainte. Documentarul a fost realizat în cadrul proiectului Promovarea standardelor europene în reglementarea domeniului audiovizualului din Republica Moldova. Consiliul Europei, în parteneriat cu studiul Telefilm Chișinău, a sprijinit 16 tineri cineaști în reflectarea problemelor sociale și a celor ce țin de drepturile omului.